Salutare tuturor, îmi pare rău că mai întârzi și eu, așa, înainte să încep. Salutare tuturor, mai zic încă o dată, eu sunt Ianis și astăzi am început un episod, scuzați-mă pe unchiul meu, face gărăgie de deosebit. Ok, cred că unii știți jocul, alții nu. Se numește Agar.io, este un joc nou care eu abia l-am instalat. Frate, și e cam greu. M-am mâncat un Iran, ceea ce sunt începător. Am spus și nu fac scoruri cam mari. Nu contează. Trebuie să ating un scor mare. M-am spus, dacă vă mirați la așa ceva, nu mă... Opa. Dacă vă mirați așa, eu sunt începător și de asta. Și de asta fac chestii din astea. Doamne. Nu mănânc aici. Destruie. Jumbo. Vine la mea. Vreau să te mai... Oh my god. Oh my god. Bă, vreau, vine aici, bă, Jumbo. Oh, doamne. Ce e aici, frate? Ați văzut uneori mai... Uneori mă prinde din prim. Ia iurea. Nu. Yep. Să nu vă mirați. Eu sunt începător. Deci, mă obișnuiesc eu până reușesc. Uli, gaci, mori, frate. L-ați văzut ce mori era? Uite că. Am auzit că dacă intri în asta, Doamne! Că te despați. Eu vreau să-mi apară nicio reclamă. Eu din greșeală am apăsat pe asta. Și chiar e culmea. Văd că a apăsat cineva. Nu contează. Oi de cap meu. Mă dau pe setări singur și mă de rușine. Nu vreau să fim... Uite, mama. Ca și... N-am mă rog să văd cine a costat. Ui de capul meu! Și de... Să n-aveți așteptări prea mari. Chiar întâmplător. N-am ce să zic. Place rate, no. Not it. Asta o să vă spun. Nu-mi vine să cred, frate, ce... E o aiurea, este o aiureală. Eu sunt mâncat de toți, chiar și când eram mare. Ați văzut ce mare eram? Nici chiar așa. Odată, când eram pe la vârsta de 7 ani, să zic, eram foarte bun la agar.io, să vă zic eu. Deci foarte bun. Ok, și după ce jucam agar.io, m-am făcut de 5 stele, frate. Deci nu m-am bucurat așa de mult să văd scorul foarte mare. Era, cred că, vreo 1500 scorul maxim. Deci era un scor extra mare. Și m-am bucurat foarte mult să văd un scor atât de mare. Nu. Oi de capul meu.
Uite, mama mia. Ui, ai, ai, ai. Uite, ăsta s-a dat degeaba pe mine. Doamne, mi s-a băguit de la atât. Ai, frate, nu-mi zi băguire. E, iarăși reclamă. Mă fură. Zburați, ieșim. Nu mai vreau nicio reclamă. Ok, și asta. Uite cum! Am zis ultima rundă. Sper că v-a plăcut episodul meu de agar.io. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, subscribe și share. Și ne vedem data viitoare. Ciao!